Bine revenit azi la noi pe canal, la o nouă ediție de peliculă. Astăzi vom vorbi despre cele mai bune, dar și cele mai rele filme din 2014. Alături de mine, ca de obicei, pelicul filul emisiunii, Vlad. Salutare, salutare tuturor și vă rog să nu vorbiți tare cu mine, sunt Mahmur. Nu-i nimic, da. O să-ți plângem de milă mai târziu. În 2014 am 5 filme, normal, e topul de 5, plus multe altele adăugate. În primul rând, țin să menționez că mi-a fost greu să găsesc 5 filme slabe în 2014. Bun. Pe locul 5 avem Frank. Este despre un tip foarte misterios care are pe față, are un fel de mască, un chip, așa, și el intră într-o trupă cu o muzică foarte ciudată, pe care nu o înțelege mai nimeni, dar tocmai din cauza asta există un anumit personaj în film care îi aplaudează toată activitatea pe YouTube și devin celebri. Filmul este foarte interesant și vă las să descoperiți cine este actorul de sub mască. Asta mi-așa a fost prezentat filmul. Și e un film pe care să-l dai mai departe. Adică cineva s-a gândit la mine, mi l-a dat, eu îl dau cuiva. Îl dai mie? Ți-l dau, da. Eu îl dau vouă. Pe locul 4, cel mai recent film semnat David Fincher cu Ben Affleck și Rosamund Pike. Rosamund Pike într-un rol foarte bun, Gone Girl, probabil că știți foarte mult de el și la fel și cei care ne privesc. Gone Girl a fost un film excelent, l-am așteptat mult pe Fincher să revină cu ceva bun după The Social Network din 2010, care nu a fost foarte fericit. Dar Gone Girl mi-a plăcut foarte mult pentru scenariu, pentru atmosfera pe care o întâlnim tot timpul la Fincher, să ne aducem aminte de Seven, de Panic Room și de multe, multe altele, de Fight Club în primul rând. Pe locul 6 la mine în top se află Godzilla. Avem în sfârșit un film cu Godzilla, cum îl știau noi de pe vremea când se făceau filme japoneze. Adică are țipătul de acolo, exact, are imensitatea de acolo, e un film cu Godzilla, dar apare foarte puțin pe ecran, de-aia e numai pe locul 6 la mine în top. Adică undeva la 14 minute din 2 ore jumate, în rest apare doar în fundal, acțiunea fiind foarte mult concentrată pe personajele umane din film. Un film bun, un film foarte bun, dar, te-am zis, toată lumea cred că s-a așteptat să apară mult mai mult în bătăliile celebre pe care le are cu alți monștri la fel de mari ca și el. Și de ce se numește Godzilla? Se numește Godzilla pentru că este filmul cu Godzilla. Godzilla fiind un personaj pozitiv, așa cum a fost dintotdeauna un personaj pozitiv. În filmul din 98 nu a fost chiar pozitiv. Dar ăla n-a fost film cu Godzilla, a fost un film bun cu un monstru foarte mare, dar nu a fost Godzilla, ca și monstru. Asta este monstrul Godzilla care vine să apere pământul. Pe locul 5 am ultimul X-Men apărut, pentru că cel mai nou apare anul ăsta, X-Men Day of Futures Past, în care actorii care interpretează personajele din prima serie cu X-Men se întâlnesc cu actorii care interpretează personajele din seria nouă, adică atunci când erau ei tineri. Acum e cu Călătorii în timp, cu Salvarea Lumii, un film foarte bun, dar mi-a lăsat un gust amar pentru că e destul de trist filmul la un moment dat, deși se termină bine. Un film bun, merită văzut. Pe locul 4, la mine în top, este un film cu spion, deși nu-mi plac filmele cu spion, nu pot să mănânc la James Bond la un film întreg, mă plictisesc, nu-mi plac. Kingsman The Secret Service, un film atipic cu spion, un film cu un ucenic care este luat, el fiind domn normal, trecut în linia din fața spionilor, pus în anumite acțiuni în care el trebuie să dovedească că este cu adevărat potrivit pentru misiunile pe care le va avea în viitor. Un film foarte bun, merită. Deci chiar merită. Mai am top 3, tras pe tine primul. Da, la mine la top 3, Grand Budapest Hotel. Foarte bun. Un film extraordinar, un umor foarte fin. De multe ori umorul nu are scopul de a te face să râzi, pentru că nu se mai produce un umor comercial foarte bun, dar în Grand Budapest Hotel lucrurile sunt foarte bine așezate și nimeni nu știe mai bine decât Wes Anderson să facă chestia asta. Imaginea este excepțională, apar vreo 14 actori foarte cunoscuți care interpretează rolul mic și, deși normal la un film de genul ăsta s-ar fi întins costurile foarte mult pentru a plăti actorii, eu cred că toată lumea a venit aici să facă o nebunie pe platou de filmare la Grand Budapest Hotel. Povestea este foarte bună și pasajele cinematografice de timp pe care le oferă Wes Anderson sunt copioase. Pe locul 2, Birdman, The Unexpected Virtue. Foarte, foarte mare surpriză pentru mine, Birdman fiind pe locul 2 la tine. Te așteptai să fie pe primul? Clar. Da.
a fost pe primul până să văd următoarele două filme. Filmul de pe locul 1 și mențiunea special. Birdman a fost un film pe care l-am văzut odată. Nu mai am putut să mai văd de atunci. Nu știu de ce. Dar m-a transformat într-un actor din filmul ăla. Felul în care Emanuel Lubezki a filmat din nou excelent în filmul ăsta, în Birdman, te duce, te sperie de multe ori și te duce între cei de acolo, te face parte din poveste. Jocul actoricesc este bun, chiar și la Edward Norton, care este un actor foarte slab. E o diferență foarte mare între cele două filme ale lui Iñárritu, Birdman, care a fost foarte bun, și Revenant, care a fost un film cât se poate de comercial din toate punctele de vedere. Pe locul 1, un film rusesc, care se numește Leviathan, care mi-a plăcut extraordinar de mult, care m-a speriat și m-a înfricoșat în același timp, deși nu este un film de groază, este un film despre realitatea în care trăim și care este la câteva sute mii de kilometri de noi, pe care o întâmpinăm, însă chiar și noi la noi în țară în 2016, este vorba de corupție, un oraș foarte mic, un om care se luptă să-și păstreze casa, situație pe care o mai întâlnim în foarte multe filme în ultima vreme, dar acest Leviathan mi-a plăcut, m-a impresionat. Eu sunt foarte greu de impresionat. Mențiunea din anul 2014, un film care a întârziat vreo 2, aproape 3 ani să apară. Cel mai nou film al lui Nae Caranfil, Closer to the Moon, un film făcut cu actori de la Hollywood, cu actori celebri, Mark Strong și Vera Farmiga. Pe Vera Farmiga o știi din Conjuring. În anii 50, spre sfârșitul anilor 50, niște români care au fost activiști și membri în războiul al doilea mondial, fac un jaf celebru, care ajunge celebru în toată lumea, și ei trebuie să fie prinși și judecați pentru chestia asta, lucru care este așezat într-o formă foarte amuzantă de Nae Caranfil, pentru că așa a fost și situația originală. Frumos, top, n-am ce zice, la mine pe locul 3 în top se află pur și simplu întâmplător un film care este partea a treia dintr-o franciză, și anume Expendables. Nu mă așteptam. Da, și să fie pe unul, așa-i? Pe unul mă așteptam și o să fie, din păcate, aceeași poveste din primele două părți, la fel acțiunea foarte bună, actorii foarte celebri în anii 70, 80, 90, actori de acțiune mă refer, dar nimic nou. Cam atât a fost. S-a rezumat la ce știu să facă mai bine și anume să se împuște unul pe altul. Pe locul 2, din nou, pură coincidență, partea a doua dintr-o franciză foarte, foarte bună, zic eu. Deci Captain America The Winter Soldier, un film în care personajul principal s-a maturizat foarte mult de la prima parte. Dacă în prima parte am văzut, atipic pentru un film cu supereroi, originea lui, că de obicei apar câteva filme și după aia vezi originea personajelor, aici începe cu originea de unde a apărut Captain America. Partea a doua, mult mai multă acțiune, mult mai bine structurată, mult mai bun joc cu actoricesc, nu al numai al personajului principal, ci al personajelor negative. Un film foarte bun, merită cu, fără nici doar și poate merită locul 2, pentru că pe locul întâi n-aveam cum să-l pun, pentru că anul 2014 este anul care a apărut cel mai bun film pe care eu l-am văzut în ultimii ani. Care se numește? Care se numește Guardian of the Galaxy. Un nou film cu supereroi. Nu, dar altfel. Altfel decât filmele cu supereroi cu care suntem obișnuiți, altfel decât Avengers, altfel decât Captain America. Un film care e mai mult bazat pe comedie. Nu e o comedie atât de evidentă ca, nu poți să-l definești filmul ca fiind o comedie, e film de acțiune. La tine acum să vedem filme rele. 5 filme proaste, 3 dintre ele multipremiate și foarte apreciate. N-am mai vorbit despre chestia asta aici. Nu o să dăm niciodată filme care au 2 pe IMDb, să spunem că sunt proaste, că oricum sunt proaste. Pe locul 1, The Interview. Știu că ți-ți place Seth Rogen foarte mult. Îmi place foarte mult pentru că Seth Rogen nu este un actor nebun cu o așa nebunie pozitivă, este un actor care este nebun în sensul că dacă nu era actor și celebru, probabil era legat. Da. Îmi place, da, îmi place foarte. M-am gândit. Seth Rogen și James Franco joacă în The Interview, l-ai văzut? În care sunt trimiși, în care ajung în Coreea de Nord și fac acolo o chestie foarte... Un film extraordinar de bun, deci au un stil de comedie care nu mai există în altă parte. Într-adevăr, este un stil de comedie pe care nu-l vezi în altă parte, slavă Domnului. Problema cu The Interview ăsta nu este umorul, problema cu The Interview este că m-a respins de la primele momente. Mi se pare mult prea exagerat. Este o comedie mult prea exagerată. Eu înțeleg, de asta nici nu prea sunt fan.
Dar după ce l-am văzut, îmi venea să-ți bat pe cineva, mă rog, l-am văzut singur, pe domnul, pe cea victime colaterale. Adevărul e că îți dă o stare în care vrei să bați pe cineva frumos, dar la tine este negativă starea respectivă, la mine e pozitivă starea respectivă. Pe locul 2 avem un film englezo-lituanian care se numește Redirected. Care e problema mea cu Redirected ăsta? În primul rând, înainte să-l văd, tot apărea pe IMDb cu un care 9 și avea 9,5 la un moment dat și trebuie să le câteva luni. Despre niște tipi care ajung din Marea Britanie în Lituania, unde sunt urmăriți de... e o complicătură totală anapoda, s-a încercat o rememorare a filmelor britanice bune, ca Lock, Stock and Two Smoking Barrels, sau Snatch, sau Revolver, sau Rocker, toate astea sunt făcute de Guy Ritchie. Dar Redirected ăsta n-a reușit și mă duce cumva spre Eurotrip, care a fost un film foarte slab. Pe locul 3, The Theory of Everything, filmul despre Stephen Hawking. Filmul a fost făcut doar ca să prezinte povestea lui Stephen Hawking și atât. Este slab și ca joc actoricesc, deși Eddie Redmayne se descurcă foarte mult în rolul ăla, dar cum promiteam mai devreme, domnul din Birdman, adică Michael Keaton, revine cu un rol foarte bun. Un film făcut, trebuie să spunem asta, special pentru Michael Keaton, pentru ce a fost, pentru Batmanul din anii 90, pentru că Michael Keaton a fost Batman, deși aici este pus sub numele de Birdman. Este un film despre Keaton și cred că este superior din multe puncte de vedere acestui Theory of Everything. Locul 4, din păcate, m-a dezamăgit foarte mult, The Imitation Game, despre marele Alan Turing, un film la fel ca Theory of Everything, just for show și nimic mai mult. Nu există un joc actoricesc foarte bun, apar câțiva actori, apare și un domn din Game of Thrones care mă enervează de la început. În Game of Thrones îmi place, dar aici n-are nicio gară. În fine, The Imitation Game, un film cu un scenariu foarte bun, știm cu toții povestea care a spart codurile, care a redus războiul cu foarte mulți ani și așa mai departe, dar nu este prezentat în felul în care mi-aș fi dorit eu, cel puțin. Mai există încă unul în 1997, tot despre Alan Turing, mult mai bun decât acesta. Pe locul 5, în topul celor mai slabe filme ale anului 2014, Boyhood, un film interesant pentru faptul că prezintă povestea unui copil și a familiei lui într-o perioadă de 12 ani. Și vedem practic cum acest copil crește. Este o idee foarte bună și foarte originală, pe care nimeni nu a mai avut curaj să o facă. Și sunt foarte multe clauze în eventualitatea în care ar fi murit cineva în filmul ăsta, cine ar fi trebuit să continue, era tot scenariul făcut. Dar cred că în 12 ani de zile Richard Linklater avea timp să producă un scenariu, să scrie ceva foarte bun. Filmul se termină banal, într-adevăr e interesant, dar nu vine cu nimic wow. Nu mi-a fost așa greu cum ți-a fost ție să fac o listă de filme proaste. Ba chiar a trebuit să scot multe dintre ele pentru că nu aveau loc, au fost destule filme care, când zic proaste, vreau să zic că m-au dezamăgit. Foarte rău. Și începem cu Seventh Son, un film de la care aveam așteptări mari, este un film cu vrăjitoare, un film cu The Chosen One. Mă așteptam mult la el din trailer, m-a dezamăgit pe toate planurile. Eu nu înțeleg oamenii ăștia, nu știu să fac un film cu vrăjitoare, nu știu ce înseamnă o vrăjitoare și ce simbolizează și cum să omoră vrăjitoare și cum poate ea să te omoare pe tine. Nu mai fă! Fă altceva, inventează tu! Vrăjitoare e un personaj care e folosit de foarte multă lume, atât în povești scrise cât și în filme. Dacă nu ești în stare să faci un film cu vrăjitoare, fă altceva, fă un film cu... inventează, fă un personaj, un troll, un nu știu, orice altceva. Nu fă cu vrăjitoare, pentru că multă lume când aude film cu vrăjitoare și celebru deja, vrăjitor Slayer, te aștept să vezi un film cu vrăjitoare și cu cei care le omoară pe el. Pe locul 2, filmul preferat al lui Vlad din 2014, de-aia a fost rușine să zică, Detergent. Sunt un om foarte activ când mă uit la un film și văd multe părți, atât pozitive cât și negative, care mă țin în priză. Filmul respectiv mă ține în priză. Ăsta este unul dintre foarte puținele filme pe care le-am văzut, în care m-am plictisit. De ce mai că? N-a existat nimic. Mult dialog? Mult prea mult dialog prost. Că filmele de dialog îmi plac foarte mult chiar. Este mult dialog prost, mă așteptam să fie măcar acolo un pic de bubu, ceva, o părți următoare, insurgent. A mai fost mai mult acțiune, dar tot prost și ăla, nu. Pe locul 3, din nou, mare coincidență, 3,
pe locul 300, 300. 300 Rise of an Empire, nicio treabă n-are cu prima parte, nici primul nu mi-a plăcut foarte mult, dar a adus ceva nou în cinematografie, culoarea pe care a avut-o filmul. Da, și unghiurile de filmare. Unghiurile de filmare, da, foarte frumos. Filmul nu e un film bun, normal că nu e un film bun, dar e un film care m-a atras cu ceva. Ăsta n-a adus absolut nimic nou, ba din contră, a stricat tot ce a făcut filmul ăla pentru cinematografie, chiar tot. Deja e, filmul ăla a fost un film suprarealist, clar. Nu mai este, dar te atrăgea. Ceea ce putea fi un lucru bun. Pe locul 4, un film care mi-a plăcut. Ce film ți-a plăcut ție, maică? E în top de film pentru asta, dar mi-a plăcut filmul. Deja nu ce în top de film. Pentru că filmul se numește I, Frankenstein. Filmul nu are nicio legătură cu monstrul Frankenstein. Monstrul de care trebuie să fie frică. Monstrul care e făcut din diferite părți umane, totuși, arată într-un fel. Nu trebuie să vezi. Mare? Nu. Nici măcar. Nu trebuie să vezi un film vechi cu Frankenstein ca să-ți dai seama ce înseamnă. Și dacă citești carte și dacă auzi povești despre Frankenstein, monstrul de fapt, monstrul Frankenstein, este un monstru. În filmul ăsta, ca în toate filmele noi care apar, atât cu vampiri cât și cu vârcolaci, este un monstru sex symbol. Ceea ce n-am înțeles. Un actor care arată foarte bine. Cam ca mine. Îți dai seama gusturile lui Ionuț. El s-a bucurat foarte mult la fetite acum o lună. Acum actorașul care... Deci actorașul care... Filmul e bun. Deci filmul mi-a plăcut. Nu e film de Oscar, dar e un film bun. Genul meu de film bun. Dar nu poate să fie Frankenstein. Ăla nu e Frankenstein. N-are cum, pentru că ăla e un pic așa tăiat, un pic aici, un pic aici. El vine să salveze lumea, se îndrăgostește, se pupă cu o fată. Cum se pupă monstrul Frankenstein cu o fată? Da, ce frumoasă și bestie acum. Frumoasă și bestie e cu totul și cu totul altă poveste. N-are nicio legătură. Acolo s-a transformat într-un prinț. Pe monstrul Frankenstein nu știu cât ai trebuit să-l pupi ca să-l transformi într-un prinț. Bineînțeles, în filmul ăsta, el este un fel de prinț. Pe locul 5 este cea mai mare dezamăgire a mea din ultimii ani. Cred că de când vorbim noi din 2000 încoace, asta putea să fie în toate timpurile cea mai mare dezamăgire a mea. Pentru că eu sunt mare fan, mi-au plăcut întotdeauna și desene animate, și filmele vechi care au fost cu Testosul Ninja. Da. Foarte mult. Domnule Michael Bay, mă adresez direct domniei voastre. Produceți, regizați. Nu, de regizat nu. Nu, în filmul ăsta nu regizează, dar dumneavoastră și produceți și regizați filme, că nu mă adresez numai acestui film. Lasă-mă să vorbesc cu domnul Michael Bay, te rog. Mulțumesc. Să mă duc. Domnul Michael Bay, când îmi spuneți orice film vreți să faceți, sunt de acord cu el, continuați să faceți, aveți cele mai faine bubuieli din filme, explozii grandioase, foarte frumos, deci acțiune are în filme. Și aduceți bunăciune. Deci fiecare film este cu una bucată bunăciune, multe bubuieli. E clar, filmele Michael Bay. Da. Dar nu mai luați personaje pe care noi, majoritatea publicului, le îndrăgim. Gen Transformers, și acolo a stricat tot. Dar aici, la Testoasele Ninja, deci nu se poate să le faceți atât de urâte. Deci nu se poate. Ăștia, dacă jucau un I, Frankenstein, înțelegeam. Într-adevăr, sunt niște monștri. Că dacă le vezi noaptea, te frică. Mutante sunt. Da. Foarte urâte. Povestea din film nu există. Ca de obicei, ne concentrăm pe personajul feminin pe care filmăm din diferite unghiuri și el e personajul principal într-un film cu Testoasele Ninja. Nu se poate așa ceva. Fără acțiune deloc. Fără un fir epic al filmului, fără nimic. Doar apar niște testoase foarte prost făcute. Bubuieli, ne așteptăm să fie frumoase, au fost drăguțe, dar atât. În rest, nimic. Deci nicio poveste, niciun storyline. Atâtea personaje sunt în benzile desenate și în desene animate care au fost vechi. Cu Testoasele Ninja n-a venit nimeni dintre ele. A venit un Shredder care arată de zici că e din Transformers. Deci, mi se deschid. Are 17 săbi într-o mână. Ca să înțelegi. Deci e ceva deosebit. Vlad, niște mențiuni speciale pentru 2014. Da, domnule. Mențiuni speciale pentru 2014. Sper să nu uit. Nightcrawler, Foxcatcher, Wild, Whiplash, extraordinar. Whiplash, da. Aida, Inherent Vice, Still Alice, Pride, What We Did in Our Holiday. Sunt multe. Cu siguranță am ratat câte ceva. Mențiuni speciale de pe 2014, mi-am notat. Avem așa, Interstellar. Mi-a plăcut Interstellar. Ah, și Interstellarul. Ăsta era filmul pe care am uitat să-l trec. Da, Interstellarul. Foarte interesant, deși nu l-am văzut numai o dată, destul de lung. Foarte lung. Și la cinematografie e greu să-i luăm filmele 3 ore. Dacă nu ești acasă... Da, oamenii gândește că merg în spate și îmbătrânesc. Trebuie să fie lung film. Și a trebuit să-mi pese de chestia, să zic. Ma, hai să fac un efort acum.
Oricum, finalul excelent. Excelent final. Da, și și ideea în sine. Că nu, pământul este distrus, dar nu de către extraterestri, nu de către, nu știu, forțele naturii. Pământul este distrus din pură inerție. Whiplash am și eu pe listă, Big Hero 6. Da. Da, m-am înțeles. Interesant, am multe spus pe filmul ăsta, dar tocmai de aceea l-am scos din top, l-am avut în top cele mai bune filme, l-am avut în top cele mai proaste filme și l-am scos până la urmă. Edge of Tomorrow, The Lego Movie, Ultimul Hobbit, mai avem Transformers, din nou, domnul Michael Bay, vă mulțumim. Deși Edge of Extinction e diferit de restul. E un pic diferit, am schimbat actorul din rol principal prietenul tău, Charles de Bio. L-au schimbat, l-au scos, l-au scos. Da, Shia LaBeouf, a dispărut. Just do it! Just do it! Mai avem Maleficent, care personajul principal din film este un personaj negativ. Am apreciat ideea. Da, Sin City, am așteptat... Film noir, în general filmul noir are un contrapersonaj. Am așteptat Sin City foarte mult, foarte, foarte mult. La fel, l-am avut în listă cu filme bune, l-am avut și în listă cu filme proaste, l-am scos de tot pentru că mă enervam dacă vorbeam despre el. Incomparabil cu prima parte, care a adus ceva extraordinar de nou, nu se, deci nu s-a mai făcut ceva de genul ăla, o imagine ca în filmul ăla, nu s-a mai făcut până atunci. Special guest director Quentin Tarantino, ce vrei. Da. Mai avem Hercule, un film cu... Cu Kevin Sorbo. Nu, avem. Nu, deși a jucat bine și... Kevin Ica? Nu, Serialul Copilăriei, vorbesc de cine a jucat acum în Bolovan, Rock Bolovan Johnson, nu a jucat rău și filmul foarte bun. Deși mă întristează un pic că n-au respectat foarte mult povestea din Legendele Olimpului, dar s-au apropiat. Dumb and Dumber 2, acel a fost la filme proaste, l-am scos de tot pentru că nu avea loc. Robocop, o nouă reinterpretare. Nu am putut să văd asta, dar știu că din 87 a fost foarte bun. Nu Robocop. Foarte interesant. Foarte interesant. A adus mult, mult nou. Nu s-a mers pe aceeași linie ca în anii 80 cu Robocop și au pierdut mult pe chestia asta. Au vrut să facă un film mai comercial, au vrut să facă un film pentru un public mai larg. Robocop este un film cu mult sânge. Cu un film foarte dur. Un film dur în care vezi anumite chestii, n-ai vezi la cinema dacă n-ai o anumită vârstă. E, Robocop ăsta nou nu mai e chiar așa. Și Box Trolls. Un film foarte bun, nu știu dacă i-am apucat să văd o animație, să-l vezi, o animație foarte bună, din nou stop motion, tehnica stop motion, foarte bun film, foarte bun. Dar pentru 2014, cam astea au fost filmele care merită menționate, zic. A venit momentul să spunem cut și ne revedeți în ediția viitoare. Eu vreau să vă spun că Pelicul este o emisiune care se dă doar pe net, așa că share-ul vostru contează. Dați cu share-ul să ajungă la tot poporul.